să vezi, mă, ce-am zis. Numai în obiectiv nu venea. Era mișto să se împică așa în pământ. Se vede să lași ogă. Pentru că cine e? Asta nu se mai marcă. Bă, Florin, tu chiar vrei să te chinui să o arunci peste car? Păi, dar nu trebuie să alergi de câinele, ce vrei să alergi de 100 de ori? Hai, aici, aici! Lasă! Dar vezi că o să-și așa să mai. Nu era așa. Auzi, Chili e irecuperabilă, nu se mai maturizează niciodată. Ăstea nu se uită decât după minge. Dar noroc că i-a scos. Bine, nu spun că toți ei. Petra! Degeaba îi dau ăla așa face.